Și acum pregătim cartofii, pentru că sunt prea mari. Este un usturoi cu căței foarte mari, e bine să fie mari. Vă salut, dragi prieteni, grădinari mai mici, mai mari. Astăzi închidem capitolul cu cartofii plantați în noiembrie, în asociere cu usturoiul. Știți bine, dacă nu, vă las link-urile în descriere. Am făcut deja 2 videoclipuri pe această temă, cu evoluția acestor cartofi care deja nu se mai văd. În sfârșit s-au topit aproape de tot și ultima plantă de cartof. Aici sunt niște plante companion pe care le scot, uite așa, acum. Au apărut și niște plante din flora spontană între timp, pentru că au mare vechime acești cartofi. I-am plantat tocmai în noiembrie anul trecut. Am încercat eu o asociere cu usturoiul, care speram să le fie de folos în alungarea problemelor care ar putea să apară. Gândacul de Colorado și alte belele care afectează cartofii. Bun, vedem ce avem înăuntru și o să vă arăt, bineînțeles, și evoluția lor de-a lungul anului și avem multe de povestit pentru că am avut niște comentarii extraordinar de interesante la videoclipurile trecute. O să vă povestesc și de ce bâzie acest aparat aici. Dacă nu ați văzut primul și al doilea episod din epopeea cartofilor din grădina BioLegumix, vă invit să le vedeți. Eu o să vă arăt doar din momentul în care au răsărit, adică episodul 3. Un cartof alb, unul roz, iar unul alb și tot așa. Am plantat anul trecut la început de noiembrie și am început astfel acest experiment, plantând cartofi în asociere cu usturoiul. Pe de o parte, am vrut să văd dacă plantând intenționat cartofii de toamna, se întâmplă exact ca atunci când mai rămân cartofi prin pământ după cultura de cartofi și răsar în anul următor în același loc în care deja avem altceva plantat și mai rău ne încurcă. Pe de altă parte, punând la distanță corespunzătoare un rând de usturoi, am sperat că acesta va proteja cartoful de gândacul de Colorado. Vom vedea pe parcursul acestui videoclip dacă presupunerile mele au fost adevărate și care este rezultatul acestui experiment. Primăvara a fost destul de rece anul acesta, ca dovadă faptul că pe 9 mai cartofii mei abia se zăreau din pământ. Motivul pentru care nu au răsărit foarte mulți vi l-am descris în episodul 2 în detaliu. Au fost cu siguranță prezenți în zonă și niște șoricei pe timpul iernii, care au ronțăit din cartofi. Dar cu toate acestea, câteva cuiburi se întrezăreau și am prins curaj că voi avea și ceva de recoltat la finalul experimentului. Am adăugat încă o lopată de compost la fiecare cuib și nu am mai acoperit cu paie un timp pentru a lăsa pământul să se încălzească și plantele să prindă putere să crească. Pentru a asigura o udare uniformă a cartofilor, am montat un furtun permeabil care distribuie apa mai uniform decât cel cu picătura. Și dacă tot îl aveam în dotare, am considerat că acesta este locul potrivit pentru el. Cartofii au început să crească văzând cu ochii și după încă o săptămână se dublaseră în înălțime și lățime, ceea ce m-a determinat să mai completez cu un strat de mulci, în dorința de a păstra mai bine umiditatea și de a crea condiții ideale să rodească. Încă o porție de compost la fiecare cuib și m-am asigurat că vor avea și nutrienții necesari. Apă am mai dat și cu furtunul, ca să umezesc paiele și pământul de dedesubt, pentru că nu a plouat deloc, dar deloc, iar plantele aveau nevoie de apă ca să se dezvolte. Cartofii mei au avut și câțiva musafiri sub formă de insecte. Câțiva gândași de Colorado, pe care am reușit să-i prind la timp, înainte de a depune ouă și de a face larve care să ronțuie frunzele cartofilor. Și să vă arăt ce am mai înregistrat în timp real și e posibil să vă surprindă, așa cum m-a surprins și pe mine. Nu-i gândac de Colorado, e o buburuză. După cum se vede, cartofii mei sunt încă verzi și frumoși și încă nu e timpul să-i scot. În schimb, vreau să vă arăt altceva.
Stai să mă uit, ia uite. Uite ce avem aici. Astea sunt fructele cartofului. Și mai avem și aici. Ele nu sunt comestibile. Opa! Ia uite ce mai am aici. Oh my god! Trebuie să-l prind. Belea! Belea maximă. Deci e adevărat ce am auzit, că ploșnițelor le plac fructele cartofilor. Chiar nu mă așteptam. Acum o să caut să văd pe unde sunt fructe. Adică n-am gândac de Colorado, am porcăria asta, puturoasă. Ia uitați cât sunt de înțepate. La capitolul ploșnițe încă stăm bine. Am strâns doar 6 din toată grădina, toată vara. Și cred că am avut și noroc și lucrurile s-au reglat de la sine sau m-au ajutat diverse viețuitoare care trăiesc prin grădină. Una dintre ele chiar în stratul cu cartofi. Ia uitați, a stat cu minte la pozat. Cu buruienile printre cartofi chiar n-am avut probleme. Cele mai multe s-au făcut alături, dar le-am lăsat să crească în voie până s-au apropiat de faza în care se coceau semințele. Și atunci le-am smuls, nu cu mare ușurință. La jumătatea lui august, cartofii mei încă erau verzi. Dincolo de livada noastră de pomi este o grădină în care au fost foarte mulți cartofi. Acei cartofi cred că de 2 luni arătau cam așa. Ceva i-a împiedicat pe gândaci să vină încoace. Nu-mi dau seama ce. Poate exact vegetația asta destul de înaltă, poate toate mirosurile din grădină, că sunt aici tot felul de plante, după cum știți, foarte multe crăițe. Avem o vegetație foarte diversă, când o plantă, când alta, așa ne străduim să le creștem, le mai lăsăm și pe cele care apar întâmplător, pentru că este unul din factorii care bulversează insectele dăunătoare. Aici, uite, fructele cartofului, care seamănă foarte bine cu tomatele. Nu degeaba sunt rude foarte apropiate, da, sunt din aceeași familie. M-am înarmat și cu o furcă, așa cum culegeau bunicii mei cartofii, și sper să nu înțep prea tare, dar am nevoie de ea ca să ridic măcar straturile de paie pe care le-am depus de-a lungul timpului. Sunt multe aici și sper din toată inima să fie și cartofi. Haideți să vedem. Am aici și o ladă destul de mare, că într-o ladă mare încap și mulți și puțini. Să o luăm dintr-un capăt. Eu o să dau paiele astea deoparte. Crăița asta, exact așa cum este, intră la tocat, că nu mă deranjează dacă mai pică semințe din ea. O pun aici lângă floarea soarelui. Și începem să dezgolim aici pământul. Oh! Ia uite! A apărut ceva. E primul cartof. Wow! E doar unul? Ia uite și furtunul. A fost de mare folos la cât de... He, încă unul. Cam ce se vede este recolta mea. Față de câte cuiburi am semănat, au răsărit mult mai puține, și asta pentru că eu sunt convinsă că
Au fost pur și simplu mâncați cartofii de sămânță de șoareci de-a lungul iernii, pentru că v-am arătat câte mușuroaie și câte găuri erau. Și ca dovadă, uite, am și acum un cartof mâncat și încă unul aici. Din fericire, cam atât. Uite, mai e unul ronțăit acolo, da? Și am ajuns și la ultimul cuib. Acesta este mai proaspăt. Voi trage de ele pur și simplu să vedem ce avem înăuntru. Ăștia ar fi cartofi mai noi, mai buni de consumat acum repede. Pe ceilalți îi pot păstra pentru iarnă. Asta e un nuc. Așa arată rădăcina unui nuc. Uitați cât este de frumoasă, dreaptă, pivotantă. Se duce extraordinar de puternic în adâncime și uite, este mult mai groasă decât tulpina. Ce forță are această plantă! Oh, ia uite că mai avem și aici! Surpriza! Minunat! Va trebui să mai dau o tură pe partea asta. Am impresia că nu m-am uitat exact unde trebuie după cartofi. Ce cartofi? Ia uite ce gogoașă mare. Deci încă o dată vreau să subliniez, toți aceștia sunt dintr-un cuib care a fost mai bine udat, iar ceilalți sunt din cuiburi apropiate, dar apa nu a ajuns în cantitate la fel de mare și la ei. O să mă uit cu atenție, uite, am câțiva ronțăiți pe care o să-i dau la consum imediat. Pe ceilalți îi las într-un loc aerisit, să se usuce, dar nu la lumină. Cartofii nu au voie să stea la lumină. Chiar dacă îi lăsăm afară, undeva trebuie acoperiți foarte bine să nu pătrundă lumina la ei. Dacă se înverzesc, stând la lumină, cartofii devin improprii pentru consum. Uite, încă unul, ăsta are o ronțeală proaspătă, deci șoriceii încă sunt prezenți în zonă. Cred că s-au obișnuit și cu cântecul acestui aparat care îi alungă chipurile, dar dacă totuși stau pe aici, înseamnă că nu își face treaba chiar foarte bine. Oricum au mai plecat față de cum erau în primăvară, când am fost foarte speriată că nu o să mai văd niciun cartof răsărit. Am avut în alți ani, uite, o să caut imagini să vă pun acum în timp ce vă povestesc. Am avut cartofi crescuți tradițional, foarte aproape de modul tradițional, pentru că i-am pus în pământ. La momentul în care au răsărit și au crescut puțin, am tras pământ, i-am făcut bilon și după ce am făcut bilonul, i-am mulțit cu paie, un strat generos de paie am pus. Marele noroc a fost cu aceste paie, au ținut și umezeală, dar în primul rând nu au apărut buruienile și s-au făcut, cred că la același nivel. Dacă mă gândesc că acolo am avut 2 rânduri mult mai lungi și am strâns 3 lădițe. Da? Deci e foarte bine ce am obținut eu aici. Spuneam că vă spun și despre acest aparat. Da? Este un aparat anti-cârtițe, anti-rozătoare, care funcționează cu baterie solară, deci în afară de prețul inițial nu are alte costuri. Eu sunt mulțumită. Am montat unul și în solar, pentru că v-am povestit ce probleme am avut și acolo cu cârtița.
Și aici, după ce l-am montat, nu au mai apărut mușuroaie altele decât cele care erau deja. Deci este foarte bun. Căutați unul cât mai ieftin pentru că fac aceeași treabă. Nu ne despărțim înainte de a vă citi. Țin neapărat să vă citesc cuvânt cu cuvânt din mesajul unui urmăritor, mesaj pe care l-am primit încă de la prima parte a videoclipului. Acest domn, nu-i spun numele, vorbește foarte frumos și după cum scrie, știe ce vorbește. Ne spune așa: cartofii de toamnă nu sunt o noutate. Cultura cartofului de toamnă participă la obținerea notei medii ponderate de bonitate a solului în studiile pedologice, alături de câteva cereale și legume. Iată câteva sfaturi pentru cultura cartofului de toamnă și acestea vor fi în locul concluziilor pe care le vom trage împreună. Selecționați cartofii bolnavi sau loviți. Cartofii trebuie expuși la soare până când aceștia devin verzi, nu numai la suprafață, dar și în interior. O simplă verificare prin tăiere. Astfel, cartoful cu o cantitate mare de solanină este mai puțin atacat de dăunători. Foarte interesant! Pregătiți solul. Distanța dintre rânduri de la 50 la 70 de centimetri, adâncime până la 20 de centimetri. Asigurați-vă că în zona în care plantați cartoful nu ați crescut roșii, adică aveți grijă la rotația culturilor. Ciclul de plantare roșii-cartofi este de 4 ani. De asemenea, un rol important îl joacă terenul. Acesta trebuie să fie drept, potrivit pentru instalarea sistemelor de picurare. Astfel, umezeala necesară cartofilor se va răspândi uniform. După plantare, acoperiți soiul cu paie, iar pentru protecția maximă utilizați și folia pentru solar. Sunt lucruri pe care nu le-am știut și nu le-am făcut. Deci, punem cartofii să se înverzească, să încolțească bine și abia apoi îi punem în pământ. În pământ la 20 de centimetri adâncime, acoperim cu paie și cu folie suplimentară. Luați aminte! Primăvara de vreme, când planta începe să crească, ea are nevoie de foarte multă apă. Rădăcina și tulpina trebuie acoperite bine cu sol, în formă de cupolă. Asigurați-vă că razele soarelui nu vor ajunge până la tulpina plantei. Și acum despre usturoiul pe care eu l-am plantat în asociere cu cartofii. Apropo, am cules usturoi foarte frumos, mult mai devreme decât am recoltat cartofii. Domnul spune așa: usturoiul poate ajuta într-o oarecare măsură, dar nu pur și simplu plantat lângă cartofi. Ca să înțelegeți cum poate proteja usturoiul, trebuie să știți că alicina, care este un compus organosulfuric și care poate îndepărta insectele, ia naștere numai când usturoiul proaspăt este tocat sau zdrobit. Deci, pentru ca usturoiul să producă alicina, care ar putea îndepărta gândacii de Colorado, ar trebui crestate frunzele usturoiului în lung sau stropiți cartofii cu o emulsie de usturoi zdrobit. În final, veți constata că vă chinuiți degeaba. Gândacul de Colorado are o capacitate uluitoare de a se adapta la insecticide. De aceea, ori îi adunați manual, zilnic, ori stropiți cu insecticide de contact sau sistemice. Am preferat să-i adun zilnic, n-am stropit cu insecticide și nici nu m-au înnebunit în consecință acești gândaci. Mulțumesc foarte mult domnului pentru comentariile foarte pertinente. O să țin cont. Sper că și voi, dragi prieteni. Nu știu dacă voi mai cultiva cartofii de toamnă. Cu siguranță voi mai cultiva cartofi, dar voi încerca noi metode. Asta e frumusețea când ești pasionat de grădinărit. Până data viitoare vă doresc sănătate, că e mai bună decât toate.